Vrednice cerul, cerurilor nu te înca, cu atât mai puțin locașul acesta pe care l-am zidit de lumea tău. Însă caută la rugăciunea rugului tău și la cererea lui, Doamne Dumnezeu meu. Ascultă stricarea și rugăciunea lui cu care se va acasă. Să-ți fie ochii tăi deschiși în ziua și noapte spre locașul acesta, la acest loc pentru care tu ai zis, numele meu va fi acolo. Să ascult stricarea și rugăciunea cu care rugul tău se va ruga în locul acesta ziua și noapte. Să ascult rugăciunea rugului tău și a poporului tău, Israel. Când ei se vor ruga în locul acesta, să ascult în locul șederii tale cel din cer, să ascult și să-mi miluiești.